Salutare lume! Eu sunt Hydra HD și sunt cu domnul Andrei Dănăilă aici, pe Samp, într-un nou videoclip, se pare. Și astăzi am hotărât să mergem pe Ciliad cu aceste gesteruri. Spune ceva, Dănăilă. Salut! Da, mare lucru nu avem de spus. Este primul meu videoclip. Vreau să văd că apreciați această serie. Să sperăm că o să strângem minim 10 like-uri. Și cam atât. Mă rog, acum să mergem. Ne-am pus speed limit 90. Păi tu ai greșit drumul cu aia. Am pus speed limitul 90 pentru a simți și noi viteza omului normal. Păi tu vezi că ai greșit drumul. Și eram plictisit, n-aveam ce să facem. Poate mai târziu vom filma și un meci de LOL. Așteaptă-mă și cu mine, Nu sunt sigur. Așteaptă. Gata, mai stai. Și nu știu, ne vedem sus. Când vom ajunge sus ne vom arunca, pentru că Asta e. asta e farmecul Ciliadului. Și cine vrea să joace cu noi ne poate găsi pe movie.bizon.ro. Dacă dorește cineva, mă găsiți acolo, este serverul în descriere. Și cu acest prim episod aș vrea să-i fac o promovare lui Dusu de Design, care face foarte multe parodii. A făcut parodie la Focus, la Fast and Furious 6, la Step All In, la Book of Thief și va face și mai multe. Este și vorul meu și cam atât am avut de spus în acest prim videoclip. Acum să ne aruncăm. Box. Stai până mai urcă. Rămâi bani pe aia. Hai. Da, oameni buni, eu s-ar putea să pic. Da, și fix asta am făcut. Mă rog, Dănăile, ne vom vedea sus. Bine. Eu m-am dus. Da, oameni buni, am folosit un pic de cheat, dar este o comandă. Așa, și acum haideți să ne aruncăm. Apoi, eu stai că pun speed 90 la oră, vrei să ne aruncăm? Eu îmi schimb speed limitul la 0, știi. Și ne aruncăm. Acum să vedem ce-o fi. Vom muri, nu vom muri. Acum eu din spate. Bă, să știi că cu 90 la oră nu prea zbori. Da, oameni buni, am ajuns jos. Vom face videoclipuri și pe rpg.bizon.ro și pe RSS. Sunt în ESU. Bă, cum e flip, nu? Da, special am intrat pentru voi în acel gang pentru a face videoclipuri. Păi cam atât. După acest prim videoclip. Stai să sar și eu. Și ne vedem data viitoare. Să ne așteptăm și pe Dănăilă. Yeah, what the fuck? Da, și cam atât cu acest videoclip. Bye bye.